Bună, bine v-am regăsit la un episod. Astăzi ne jucăm Brawl Stars de pe laptop și am găsit un șmichidei ca să punem în joc, așa. Acesta este Supercell ID, care puteți să-l vedeți aici. La... Așa, aici putem să intrăm pe contul celălalt, pe contul 10. Așa, cu rank 20 pe El Primo, yes! Start point in world, da, așa. Așa, bun, ce avem noi aici? Rank 10 token. Și acum haideți să intrăm pe celălalt cont. Fiindcă nu vreau să mă joc azi de pe contul meu normal, fiindcă aș vrea să-mi fac niște mici trofee să mi se scadă trofee de pe cont. Vom intra pe Gem Grab frumos, nu? Deci, suntem cu Gem Grab, haideți să ne jucăm cu Nita, fiindcă de pe telefon sunt foarte mult cu Nita, dar suntem și pe laptop, de azi am început să mă joc pe laptop. Haideți să-i dăm start. Știu deja cum se joacă, am văzut controlele, sper să apăs din greșeală pe output, singem să iei construct, fiindcă mai bine. Poate merge nu fac kill-uri, dar nu e nimic, măcar să mai chiar. Ia furatinul. De ce mi-ai furatinul? Uite furatinul, da? Nice! Și la gemul ăsta. Nu sta mai mult pe el sau așa pe drag. Pune mursul, să tragă, ursul! Ursul! Asta. Știu că mă place seria mea de Brawl Stars, cum să încep să fac mai mult apia, cum să încep și de pe telefon de data. Deci, da, le-am pus și robotul meu să facă toată treaba. Așa, știu că pot. Nu pot și robotul, știu că putem. După cum știți, n-am mai postat de Brawl Stars de câteva... Da, nu am postat, n-am mai postat Brawl Stars de acum 2 zile m-am gândit, 2 zile la asta Brawl Stars. Și poate să se întâmple la mine, am postat eu, adică am postat, nu sunt Brawl Stars, ne? Hai, o să mergeți? Cum să mergeți? Mai avem noi aici, ne uităm așa. Bun. Hai să vedem să-i scriem în chat, nu mi-am place să mă să scriem. Nu cred că vrea să intre, să-l păicat în meci instant. Ba nu, merge, că e ieșit. Cred că acum greșea la mine sau ceva. Față să intru la noi sau Ganic, nu e Ganicus, nu trebuie Ganicus, Ganicus. E Ganicus, Ganicus? Posibil, nu știu. Haideți să mai dăm un meci de... hai să băgăm un meci de Brawl Ball. Dar nu vreau să fiu cu... Let's do this! Nici vreau să fiu cu Shelly. Acest episod este făcut ca să vedeți că eu acum... What? Let's do this! Cum se poate să fim toate Shelly? Mai mult avantaj! Wow, le-am dat mingea lor! 3, 2, 1... Let's do this! Hai! Nu! Ok, a dat un bun. O să-mi cred trofee din cauza asta, mă, dar chiar nu vreau. Nu se pot scapa. O să apăr poarta. Ajutor! Bun.
Este meci. Cred că acum încep să selecționez. Voilà. Ce brawler să mă pun? Hai să mă pun. Let's get this party started. Bun, astăzi episodul va încheie. În videoul nostru vizat nu uitați dacă vreți să mai facem episoade din Brawl Stars de telefon sau de pe telefon, cine știe. Bine, de pe telefon, clar, eu. De pe... de pe laptop, nu uitați să rupeți butonul de like. Voi uitați, eu mă. Dacă ați vrea să nu uitați să apăsați pe butonul de like să intrăm pe contul ăsta să mai jucăm în meci. Pentru că nu am brawler bun pe contul ăla. Așa, l-am pe primul. Hai să mă pun bun. Așa, roza. Aici poate să facem 3700 de copii. În curând facem aici pe contul acesta un mare unboxing. Trebuie să vă și voi cât mai avem toate până la 60. Deci o să facem un unboxing destul de mare. Hai să dăm start și ne jucăm cu roza. Hai să vedem dacă putem să câștigăm acest meci cu roza. Deci nu prea știu să... Mama, avem un game în echipă. Nu prea știu sincer să mă joc de calculator, dar eu consolidez. Sper că nu așa are ceva care nu trebuie pe ecran, ca să merg pe că e de rău și n-aș vrea așa ceva. Îmi mai joc pe aici, mai trag și o sumă de aici. Mamă! Doamne! Ajutor! L-am bătut pe unul și l-am bătut pe Coco! Haide, bravo! Mai am ultimata. Haide, știu că putem să câștigăm locul 1 pe el. Locul 1 putem să-l câștigăm. Fiindcă dacă câștig locul 3, nu se primește locul 3. Bună! Time to take care of the weeds. You're a Mamă, mi-a dat și un crown! Ready for composting. Nu, ce, dacă m-am mai nimerit pe crown-ul ăla? Așa că să-mi dau ultimata, să nu se ultimata. Da, sunt bine, dar sunt să nu stau. Bine, Dominic, așa înseamnă că e super, Dominic. Bine, Dominic. De unde ești luat-o? Nu, aoleu, dă ceva Shelly. Dă-i Shelly. Doamne, mă duc în zona greșită. Leave me alone. Doamne, ce fac ăștia filmuri? 4. Gata. Leave me alone. Leave me alone. Nu, cred, am urmărit pe Shelly. Mamă, de unde are ăla? Hai să vine locul 2. Hai că este totul bine. Pedals to the metal. Foarte bine, Doc. Dar vă rog să episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like, fiindcă știu că v-a plăcut foarte mult. Dacă nu putem să cumpărăm aceste oferte, nu știu de ce. Da. Deci, dacă vreți să mai facem episoade, rupeți butonul acela de like, fiindcă dacă nu posibil să nu. Să nu putem să nu. Da. Știți. Hai
place, dăm stop aici la episod. Eu am fost Noa și ne vedem data viitoare. Pa!